Ora 10 a sosit, Nicu Bende a venit cu subiecte arzătoare, subiecte la ordinea zilei. Vom dezbate problema lipsei eurotiroxului din farmacii, vedem cum mai merg alegerile, ce face domnul Liviu Dragnea, o să vedem cine a mâncat mici cu cartofi pai și i-au dat cu bere la ceas de seară, iar la final vom dezbate problema ubicuă a bulionului. Așa că nu părăsiți canalul, nu părăsiți incinta. Mulțumirile de rigoare se adresează tuturor celor care au intrat și ieri în număr mare pe canal și mai ales s-au abonat pentru prima dată. Că aici nu e ca la revistă, îți faci abonament lunar și trebuie să ți-l reînnoiești. Nu, domne, te-ai abonat odată, rămâne pe vecie. Și prețul abonamentului e aceeași. E același. 10 minute din dimineața dumneavoastră. Ăsta e prețul abonamentului. E mult? Nu. Mulțumesc că ați dat și pe clopoțel să vă trezească la 10. Vă faceți cafeluță. Cafeluță este cafeluță. Este cafeluță bună. De mâncare ați servit micul dejun? Trebuie să pornim cu un pic de energie. Ce ați mâncat? Unt cu miere. Cafea cu lapte și ochiuri. Bun. Și meniul ăla. Cereale cu lapte. Bun. Da. Mici. Mici și cartofi prăjiți, cine mâncă dimineața? Ludovic Orban cu Nicușor Dan. Așa au dezbătut ei problemele politice ale capitalei. La un mic și la o bere undeva la o terasă. Bine, o bere vorba vine, că Nicușor Dan săracul și-o lua fresh de portocale, că el dacă bea o bere o ia pe arătură. Dar Ludovic Orban, după două sticle de vodcă și o ladă de bere, atunci s-a încins la discuții. Așa se face politica dâmbovițeană, la mici și la bere. Cât mai mulți mici, cât mai multă bere. Sper că de aia da cu bere domnul Orban să nu-i stea în gât micii, să nu-i stea micii în gât. Că probleme cu tiroida încă avem. Nu se găsește în farmacii Novotiral, nu se găsește Eutirox. Eu știu că trebuie să-i cumpăr mamei și nu găsim. În continuare stăm conectați pe net, facem comenzi, nu să există. Dar domnul Orban ce a zis? Oricum românii și-au făcut provizii. Aha, așa era pe vremea lui Ceaușescu, să ai un sac de zahăr, 10 sticle de ulei și puteai să trăiești bine. În pandemie iară provizii, acum că nu mai avem atâtea restricții, iară să facem rezerve, iară să adunăm, să băgăm, să burdușim cămar. Bă, am 10 cutii de tirox, o să-mi ajungă și la nepoți. Nu așa, domnule, piața e liberă, nu așa se face. Că vedeți, cu tiroida multă lume are probleme. Djokovic, numărul 1 mondial la tenis, din greșeală a dat cu o minge în arbitră, unde a lovit-o în tiroidă. No, dacă nu era în America și nu avea Eutirox, acolo e Ameritirox, că nu e Europa, mă rog. De acum Djokovic a zis că, potrivit principiului într-o femeie să nu dai nici cu o floare, o să folosească în loc de mingi trandafiri. Auzi, domnule, politică în capitală cu cartofi prăjiți, bere și mici. Cei mici așteaptă începerea școlii. Doamna ministru a ieșit ieri în presă, la ceas de seară, și a spus că școala se poate face online fără nicio problemă, că profesorii în predare pot fi ajutați de bibliotecari, de informaticieni, de laborantă, de secretară, de femeia de servici. Până acum era o vorbă așa la mișto, când cineva făcea o gafă. Ceva ai făcut matematica cu femeia de servici? Nu, acum s-a adeverit. S-a adeverit de când cu școala hibrid, chiar femeia de servici poate să spună lecția de biologie, de botanică, de fizică, de chimie, că se pricepe și acolo la butoane. A mai zis doamna ministru ceva foarte, m-a pus pe gânduri, ce a zis că dacă un elev își duce adeverință că poate să facă numai școală online, va face toată viața școală online. Mă rog, cât va mai ține prostia asta. Medicii de familie să-și pregătească buzunarele. Păi dai seama că dacă n-ai chef să mergi, te duci la nenea, te duci la doamna, îi dai o cafea, un cartuș de țigări și îți dă scutire pe tetanul. N-ai voie să faci școală normală, faci numai școală online. Noi ne mai făceam scutire la educație fizică. N-aveam chef de atâtea exerciții. Să ne dea mingea, să jucăm fotbal. Rezolvam cu domnul doctor și ne dădea scutire pe un trimestru sau chiar pe tătanul. Dar acum chiar să se dea scutire de la școală? Mamă, mamă, ce am ajuns. Nu degeaba politica în țara noastră se face la mici și bere. Bere la pahar de plastic. Bere și mici. Degetele mici ale unui gardian din Italia au fost secționate de un mafios sicilian. Mă, ăsta l-a prins de mână și i-a mâncat degetul mic. De foame, de nervi, i-a mâncat degetul mic. Vedeți ce dur sunt deținuți în alte închisori?
Noi îl ținem în închisoare pe Liviu Dragnea, care stă acolo și ruginește. Stă acolo, săracul are probleme la coloană. A fost Codrin Ștefănescu, a văzut de el. Domnul Liviu Dragnea nu mai are voie să muncească. Stă numai atâta ziua în celulă, de citit n-are chef. Și uite că nu folosim un om. A zis domnul Dragnea, zice, sunt inginer, specialist în automobile, de ce nu mă lasă? Lăsați-l, domnule, pe domnul Liviu Dragnea să lucreze. După 50 de ani de viață are și el chef de muncă și noi îl cenzurăm, noi îl oprim. Poate face o descoperire epocală, poate inventează o mașină care nu mai are nevoie de carburant, care merge pe vorbe goale. Îți dă un CD cu un discurs de-a lui domnul Dragnea, îl pui în mașină și cu vorbe goale merge înainte. Nu cu apă chioară, cu vorbe goale. Lăsați, domnule, oamenii care au potențial de muncă, lăsați-i să muncească. Dați-le voie să muncească. Unde mai pui că ar trebui operat și la coloane, domnul Dragnea? Că nu te gândești, când ieși la putere, nu te gândești că o să ai și probleme de sănătate. Și nu o să ți le poți rezolva, că stai un pic la mititica. Deci, trebuie să avem un pic de predictibilitate. Ceea ce în România, exclus. Da, politică cu mici și bere. Și cu cartofi prăjiți. Păi ce să mănânce oamenii? Ce să mănânce oamenii? Că s-a descoperit aici în Cluj-Napoca la o pizzerie niște sortimente de pizza cu larve. Amendă, amendă, au făcut recurs cei de la pizzerie. Și au câștigat, domnule, în instanță. Ci că folosesc ingrediente, bio-ingrediente naturale, ceva ciuperci și alea pot să conțină larve. Nu. Păi te mai mir când găsești un gândac în pizza? Când găsești o muscă în zamă, domnule, e produs bio. Dacă îi place și la muscă să mănânce din ciorba de văcuță, că vedeți că acum e la modă. Muștele se urcă pe văcuțe de când lumea. Așa e și în farfuria cu zamă. Deci să nu ne mai mire nimic. Să nu ne mai mire nimic atunci când primim o râmă în salată. Un melc în salată. Dar mediul lui, habitatul lui. Ați cerut salată bio? Salată bio v-am adus. Dați melci deoparte, vii prăjim pentru felul 2. O să apară sortimente noi. În loc de pizza cuatro carne, o să apară pizza cuatro larve, pizza viermione. Nicio problemă. Dacă pui suficient sos de roșii, nu se mai simte nicio larvă, niciun țânțar, nimic. Sos de roșii să fie, dar de unde? E aproape gata și luna asta, septembrie, deși a început de câteva zile. Și noi cum stăm cu bulionul? Mă adresez doamnelor, gospodinelor. Punem bulion și anul ăsta? Trebuie să punem. Acum, de ani de zile, strâng sticle de bere groși, de alea cu capac etan, și când desfac, strâng ca să duc la mama să pună bulion. Mă știe lumea de drojdel. Am ajuns să merg în cârciu. Nu aveți sticle goale de groși să duc. Numai alea-s bune. Deja ba încerc să pui în sticlă de Pepsi. Nu. Sticlă de sticlă cu dop etanș. Și acum a primit ea o rețetă, mama o rețetă, cum că nu știu cum opărești roșiile, și le pui la borcan. Acolo vine problema. Când îți faci borcanul să pui în supă, să pui pe zamă, trebuie să blenduiești, faci zgomot în casă, trezești soacra. Nu-i bine. Deci, cum facem? Că roșii găsim. O roșie bună găsim. Uite, în București, cei care stau în București, fericiților din punctul ăsta de vedere, o să găsească o tarabă într-o piață la care vinde însuși maestru Arșinel. Arșinel. Bine, scap scumpe roșiile, dar vă zice un banc la fiecare roșie cumpărată. Maestru, parcă n-ar avea el vreo 3 pensii, vreo 4 case, 5 terenuri. Mai este să vândă și roșii să mai facă încă un ban. Aia e că ban la ban trage. Acolo unde ața e slabă, acolo se și rupe. Mici cu cartofi prăjiți. Asta e. Campania cum merge? Ce mai zic candidații? Ce mai fac candidații? Ce vă mai dau? Ce vă mai promit? Ce vă mai mint? Și că la năvodari, un fost primar care dorește să iasă iară edil șef, împarte candidaților pungi în care se află alcool. Alcoolul este viața și viața e alcoolul, am terminat citatul din Paraziții. Bă, bun, alcoolul e bun și pentru uz intern și pentru uz extern, mai ales în vremurile astea, e bun de mită electorală. Nici nu știu după ce l-au amendat și sancționat, că tot timpul o sticlă de ceva e binevenită. Păi, cu alegerile astea e ca la nuntă. Plătești aici 4 ani, dar la sfârșit îți dau un mic cadou, o mărturie. Te uiți la sticla aia de alcool și zici, bă, l-am votat și pe ăsta, nu a ieșit cum trebuia, hai să beau să uit că viața e amară. Așa că dacă n-ați mâncat încă cartofi, pai cu mici, poate v-am dat o idee bună pentru prânzul din această zi.
dar să nu-i consumați, să nu consumați micii și cartofii prăjiți alături de Orban, că după aia minim două navete de bere trebuie, vă trebuie ca să stingeți arsurile. O zi superbă, Nicu Bendea a fost și astăzi, ne vedem și mâine până vineri aici pe canal de la ora 10. Toate cele bune și o zi extraordinară!